Salutare fraților, bine v-am găsit la un nou episod de Minecraft. Acest episod este episodul 2 de Minecraft și abonații de astăzi pe care o să-i punem. Stați, unde erau chestiile alea? Uite așa. Abonații de astăzi. Să punem și abonații de astăzi. Nu este așa. Marian. Marian este primul abonat. Doilea abonat. Andreea este al doilea abonat. Hai să facem așa frumos. Andreea și nu mai știu. Stați un pic, unde este celălalt telefon. Stai să intru pe episodul meu, să mă uit la comentarii. Știu, trebuia să fac asta înainte să încep filmarea, dar da. Și cred că o să schimb numele, să-mi schimb numele pe YouTube în Andrei Mi și ceva foarte, foarte important. Vreau să vă mulțumesc extrem de mult pentru 20 de abonați. Sunteți cei mai tari. Sunteți cei mai tari, efectiv. Sunteți regi. A, da. Și Alin Nuțu. Alin Nuțu și cred că atât. Cred că atâta pe ziua de astăzi. Sau să mai ne uităm la niște comentarii. Da, atâta pe ziua de astăzi. Și vreau să vă zic că o să fac o serie de Minecraft. A, da, și Cătălin Bizo. Gata. Și gata și aici ceva special. Mersi pentru 20 de abonați. Sunteți fenomenali. Vă mulțumesc așa de mult. Și aici vreau să-mi fac o căsuță. Bine, nu e gata. Este așa un început de căsuță. Dar eu zic că e destul de interesantă. Nu știu. Nu știu părerea voastră. Ziceți-mi în comentarii și da. Ce trebuie să faceți ca să ajungeți pe peretele abonaților? Trebuie să dați like la fiecare episod. Subscribe. Adică să te abonezi și să scrii un comentariu că am dat like și așa. Și te voi pune cu numele tău pe căsuța abonaților, pe inimioara abonaților. Și da. Ce vreau să vă spun iarăși că ieri mi s-a resetat harta și ieri aseară a trebuit să fac de la început totul. Bine, aici n-am mai făcut, că am zis, ei, las. Trebuie să punem și floricelele astea. Așa. Și aici, hai să mai facem ceva.
love, I want the real stuff. Everybody listen up, cause I'll only say it once. I'm gonna show you all the path. If you want it bad, I'm gonna show you where it's at. Yeah, how you can get it back. Yeah, cause I ain't never done. I'll be number one. Working hella hard until I get just what I want. Yeah, rises like the sun. Yeah, fatal like a gun. Shooters gonna shoot and I'm gonna shoot until I fall. Yeah, let's do it on my own, so I gotta get through it. And the only thing I know is to love what I'm doing. Never give up, never slow till I finally prove it. Never listen to the no's, I just wanna keep moving. Yeah, I put out all this art, it's my only medicine. Yeah, everything I do, I'm just being genuine. Yeah, I'm sick of being screwed, feel my own adrenaline. Yeah, I do just what I do, and I hope you let me in, yeah. I'm grateful, oh yeah, able, oh yeah, I'm stable, oh yeah, no label, oh yeah, you know me, I have only a path, I'm lonely, but damn, I'm going to win, yeah. De ce să alegi? Yeah, let's go. I ain't the first with the curse, with the thirst that I wanna be better, not worse, man, it hurts. I'm on this earth with my words, and I put them all together, insert, cause I wanna have worth. Working hella hard till they put me in the dirt. Gonna go far, man, listen to my words. Gonna be a star, man, life's like a blur. When you're working this hard, till you get what you deserve. Yeah, I ain't taking a backseat, I'm passing anybody else who is rapping, I'm nasty. Ain't nobody able to catch me, they gasping. They cannot compare, they can't match me, I'm at half speed. I got your girl and she laughing and dancing, hanging on my butt, she asking to crash with me. Smash with me, she savage, she wants cash money, and she knows that I live lavishly. I wanna live, I'm cold inside. Give all I have just to feel alive. A fight to live, a fight to strive. One day I'll have I want the whole world in the palm of my hand. I got a plan, I'm the man. Now I'm teaching the game, a veteran, better than anybody else who tests me. I'm ready, looking in my hand and it's steady. I'm trending, ascending and blending, lyrical bending. Now I'm spreading and getting my name out now. Yeah, they hear me loud. All the crowds repping the sound. I'm hitting the ground, running up and coming. Ain't nothing, yeah. Rookie of the year, I'ma keep it 100. Cold blooded, no budget, from nothing to something. I ain't bluffing. I got a full hand and a full plan. I ain't gonna stop till I'm at the top, man. Every single drop got me feeling awesome. I'm about to pop, started from the bottom, yeah. I wanna live, I'm cold inside. Give all I have just to feel alive. A fight to live, a fight to strive. One day I'll have what I want in life. Descoperă noua aplicație Fortuna. But it's too late now. I remember you and me, and how careless we be. All day and all night, we'd stay up, it felt so right. We were so young, we were so dumb. We would get drunk and then hook up. We were okay, we were alright. Staying awake till the sunrise. We were in love, couldn't stop us. Like a good drug, never run off. Up in my car, driving so far, play your guitar, you show me your heart, let down our guards, think with our hearts, stare at the stars, we were never apart, drinking too young, way too much fun, out in the sun, open when it's gone, took you to prom, dance to our song, dance all night
Cam atât a fost și cu episodul de astăzi. Fraților, cam atât a fost și cu episodul de astăzi. Ne vedem data viitoare. Da, sper că v-a plăcut acest episod și da, dați like. Abonați-vă, dați un like, un comentariu ca să vă pun pe căsuța abonaților și da, aici am făcut un cort ceva frumos aici, în natură. Hai că natură, că acolo așa, cu așa. Da, na, vreau să fac o grămadă de construcții, ce e adevărat. Pentru că de ce nu? Și da, sper că v-a plăcut acest episod, sincer. Sper să vă fi plăcută și sper să, la episodul ăsta vreau să strângem, nu știu, 5 like-uri. 5 like-uri, hai acolo 5 like-uri. Dacă strâng 5 like-uri la episodul ăsta, sunt foarte fericit. Da. Astea sunt o bucată de asta. Deci, cu voi a fost Andrei. Ciao, ciao.